e de mare, unii-s bogați, au milioane, dar mulți sunt, Doamne, nefericiți. N-au bani nici casă, nu au servici. Tot ne teamă că nu va trece acest COVID-19. Parlamentarii, doctori vedete, le este frică de isolete. Dar poate va veni o zi când soarele va răsări și va încălzi cu raza lui și inima săracului. Poate vom fi cu toții frați, și cei săraci și cei bogați. Poate nu numai dușmanii, și fericiți cu toți vom fi. Răniți de soartă sunt prin spitale, fără de mâini, fără de picioare. Cei fără ochi sunt în guvern, n-au cum să vadă acest infern. Nu ieși din casă fără mănuși, la gură, Doamne, ne-au pus căluși. Iar doctorii și asistente muncesc fără menajamente. Dar poate va veni o zi când soarele va răsări și va încălzi cu raza lui și inima săracului. Poate vom fi cu toții frați, și cei săraci și cei bogați. Poate nu numai dușmanii, și fericiți cu toți vom fi. Vă întreb atunci când vom muri, ce diferență va mai fi? Săraci, bogați, parlamentari, în fața morții suntem egali. Și această criză chiar a venit să-mi amintească că-s fericit. Și vă rog din sufletul meu, întoarceți fața spre Dumnezeu. Dar poate va veni o zi când soarele va răsări și va încălzi cu raza lui și inima săracului. Poate vom fi cu toții frați, și cei săraci și cei bogați. Poate nu numai dușmanii, și fericiți cu toți vom fi. Dar poate va veni o zi când soarele va răsări și va încălzi cu raza lui și inima săracului. Poate vom fi cu toții frați, și cei săraci și cei bogați. Poate nu numai dușmanii, și fericiți cu toți.